Bună ziua! Numele meu este Ionuț Boghean, reprezentant Entu Farm, iar astăzi o să-l cunoaștem împreună pe domnul Marcelino Impex. Marcelino Impex, da, așa mă cunoaște toată lumea, eu sunt Marcelo Daniliu și am venit să vedem cam ce facem noi astăzi la nivel de fermă. Sunt Marcelo Daniliu, toată lumea mă cunoaște de Marcelino, așa se numește și firma pe care o avem și unde lucrăm suprafața de pământ de 700 de hectare. Și astăzi am venit să vă arătăm cam ceea ce facem noi. Tocmai ce am terminat recoltarea orzului și am intrat să facem o încercare pentru porumb cultura a doua și floarea care de cultura a doua. Domnul Marcelino, ne puteți explica în câteva cuvinte simple ce tehnologie practicați înainte de emzuri? Da, deci noi lucrăm în mod convențional, ceea ce știe toată lumea. Aplicam tehnologia clasică, plug, combinator, discuit. Deci practic 1000 de lucrări pentru a pregăti patul germinativ astfel încât să putem să intrăm să însămânțăm. Multe lucrări care nu și aveau rostul din punctul meu de vedere, o spun astăzi cu toată tăria, pentru că nu făceam altceva decât să deranjăm activitatea care se desfășoară în sol, scoteam toată umiditatea din sol, cultura pleca foarte greu în vegetație și asta e realitatea. Ok, deci pierdeam foarte multă apă, foarte multe utilaje, foarte multe tractoare, foarte mulți oameni. Exact, lipsă de personal. Vorbim mai de lipsa de personal, vorbim de economie pe toate planurile, în primul rând de economie de combustibil. Ce facem astăzi cu 10-15 litri de motorină, înainte făceam cu 70-80, poate chiar mai mult. Dar încă o dată, marele dezavantaj era perturbarea solului și pierderea umidității. Din păcate, în ultimii ani de zile avem o mare problemă cu seceta, cu fenomene meteorologice extreme și trebuia să facem o schimbare. Am schimbat un pic locația, acum 5-6 zile ne-am apucat să semănăm porumb cultura a doua și am venit un pic să vă arătăm. Deja, spre marea noastră bucurie, porumbul iată. După cum puteți vedea, ăsta e marele avantaj al acestei tehnologii. Suprafața este total protejată de soare. Conservăm și înmagazinăm apa. Gândiți-vă că pământul este la fel ca omul, de ce nu? Așa cum noi ne protejăm cu bocanci, cu pantaloni lungi, cu cămașă, așa trebuie protejat și solul. Căutăm un rând mai frumos. Putem să facă plante? Deci, după cum puteți vedea, drumul a început să iasă, deja și-a luat rândurile destul de bine. Vom scoate și o plantă să vedem înrădăcinarea. Este. Umiditate foarte bună, Structura de sol foarte bine rădăcinat. După 5 zile suntem în 1 azi, nu? Da. Întâi, aici e semănat pe 26 iulie. Astăzi 1 iulie, eu zic, arată extraordinar. Ce avem porumb cultura a doua, nu? Porumb cultura a doua, deja încercăm de 3-4 ani de zile de porumb. Sper că anul ăsta să fie un alt rezultat față de anii precedenți. E prima oară când încercăm pe emzuri. Să vedem ce va fi. Dar începutul este promițător. Este chiar fenomenal, aș putea spune. Deja se văd rândurile dintr-un capăt în altul și ce îmi place foarte mult, asta. Și practic
porumbul își face loc printre pai. Zona este protejată de pai. Așa se va întâmpla și la floarea soarelui. Acum ne puteți spune cum de ați ales tehnologia Emzuri și n-ați ales altă tehnologie de lucru? În 2020, când am trecut printr-un mare impas financiar și mental, ca să spun așa, a fost o secetă cruntă și după 700 de hectare de recoltă n-am cules aproape nimic. Am încercat de fapt, am realizat că trebuie să schimbăm ceva în fermă și am început să caut alte soluții pentru a prelucra solul. Prima dată am vrut să mă orientez către no-till, practic însămânțare directă, fără a perturba deloc solul. Numai că după ce am analizat mai bine, mi-am dat seama și din informația pe care am primit-o că în primii 3-4 ani de zile o să fie o scădere până se regenerează solul. O chestiune pe care nu mi-o puteam permite la vremea respectivă. Și ușor am încercat să caut altfel de tehnologii și așa am ajuns la tehnologia Emzuri. Am văzut prima dată niște clipulețe pe internet și pot să zic că a fost dragoste la prima vedere. Astăzi cred că deranjăm undeva la 30% din suprafața solului, însămânțăm în benzi, se prelucrează doar suprafața pe care se însămânțează și conservăm foarte, foarte bine apa. Iată, se poate vedea la ora actuală, suntem în toiul verii și deja avem umiditate încă din primul centimetru de sol. Iar dacă noi nu aveam sistemul ăsta de prestări servicii, te convingeam altfel să achiziționezi acest lucru? Pentru mine a fost un mare avantaj că v-am găsit pe voi. Nu știu dacă aș fi făcut saltul ăsta atât de repede, pentru că aveam o teamă în sensul ăsta după agricultură convențională, o viață întreagă și după ce auzi tot felul de lucruri. Ți este frică să faci un pas ca asta, mai ales că nu este o investiție chiar mică, dar voi m-ați ajutat pentru că ați venit, mi-ați demonstrat ce poate face semănătoarea. Prima dată, după cum știi prea bine, am însămânțat cultura de porumb, după aceea am însămânțat 200 de hectare de rapiță și am fost complet convins. Rapița, după cum prea bine știm cu toții, este o cultură foarte pretențioasă, dar din punctul meu de vedere au fost rezultate excepționale pe Emzuri. Acum, dacă tot am vorbit de tehnologie, ce avantaj avem la tehnologia noastră Emzuri? Din punctul tău de vedere. Marele avantaj la ora actuală este că dintre toate semănătorile de striptil pe care eu le cunosc și pe care le-am analizat foarte bine, semănătoarea de la voi este cea mai versatilă dintre toate. Eu am nou model de Emzuri 4TX, 4 de la 4 metri lățimea de lucru. TX este noul model cu 4 buncăre, avem 5600 de litri și aici intervine de fapt tehnologia Emzuri și versatilitatea ei, pentru că putem face tot felul de experimente în sensul ăsta. Putem pune un tip de sămânță și 3 tipuri de îngrășăminte sau, de ce nu, 4 tipuri de sămânță dacă vrem să facem un cover crop excepțional. Și pe lângă asta e făcută la comandă, inclusiv cu fertilizare lichidă. O să începem din toamna asta să facem experimente și eu cred că va fi exact ceea ce aștept să fie. Adică cu modelul de TX noi ne putem face cover crop sau amestecul singurei, fără să... Exact, marele avantaj, după cum prea bine știe toată lumea, însămânțarea covoarelor vegetale nu este atât de ieftină, dar la ora actuală cu Emzuri putem să cultivăm noi singuri covoare vegetale, le depozităm în magazie și se face amestecul la fel de bine, având 4 buncăre diferite la semănătoare.
Deci aici vorbim de un ProTil 4TX, unic în România. De ce zicem că e TX-ul? Din cauza că avem 4 buncăre. Putem administra 4 tipuri de îngrășământ sau 4 tipuri de sămânță, cum dorim. Când folosim exactul, putem alimenta exactul din buncără mare sau putem folosi cutiile pe secții și atunci putem administra 4 tipuri de îngrășământ. Și acum o să explicăm un pic principiul. Semănătoarea au fost echipare de top, avem pe ea și fertilizare lichidă, se poate observa. Putem administra 2 tipuri de solid pe această daltă plus lichidul, fertilizarea lichidă, da? Avem un disc în față care doar sparge și taie resturile vegetale, după care avem partea de pregătit. Partea de pregătit o să funcționează de la 0 la 25. Asta îmi pregătește banda de semănat și îmi și fertilizează în același timp. Fertilizarea se face focusată în sol, iar nu pune nici grămadă, nici sub sămânță, nici lângă sămânță, ea pune fix pe rând și o să pună o perdea de îngrășământ, de la 0 la 25, la cât hotărâm să mergem cu partea de pregătit. După care roțile de transport în brază devin pe post de tăvălug, iar aici avem nou model de exact cu secții de la Precision Planting. Avem dalta care sparge și pune sămânța, avem o rotiță care ne ajută, ne tasează sămânța pe sol. Aici mai avem rotițele de închis, dacă e un teren clisos ne ajută, iar roata care face presiunea de tasare pe sămânță. Cam asta e principiul de funcționare la M-Zuri. Cum vi s-a schimbat ferma de când deținem M-Zuri? Deja lucrați al 2-lea an, un an cu noi, cu prestări servicii și deja o aveți proprietate. Deja e al 2-lea an în care prestăm cu M-Zuri. Cum s-a schimbat? Ce să vă spun? Mi se pare că am prea mult timp liber de la o vreme. După cum prea bine știți cu toții, cred că fermierii își petrec 80% din viață pe câmp. Iată că timpul ăsta petrecut în câmp s-a diminuat substanțial de când avem M-Zuri. Când mă gândesc câte lucrări puteam să facem înainte și că erau interminabile și cu tot felul de probleme și cu tot felul, cu o uzură foarte mare a utilajelor. Ce făceam înainte cu 10 tractoare, iată astăzi fac o singură semănătoare cu un singur om. Dacă vrei să ai spor, de ce nu poți să lucrezi în 2 schimburi fără niciun fel de probleme, să lucreze non-stop semănătoarea? Cred că în 15-20 de zile maxim anual de semănat ai reușit să termin toate lucrările. Aici mă raportez la suprafața noastră de 700 de hectare. Așa că ce să vă zic, cei care sunt un pic sceptici, continuați pe drumul vostru, folosiți plugul. Așa am făcut și eu foarte mulți de ani, am fost un apric susținător al tehnologiei convenționale, dar iată că vremurile se schimbă și trebuie să ne schimbăm și noi cu ele. Și sper că de astăzi vom merge doar în sus. Cred că marea problemă la noi în România, fermierii se raportează foarte mult la producția pe hectar și nu la profitul din buzunar. O mare problemă și o mare greșeală din punctul meu de vedere. O întâmpinăm des. Deții un 4 metri. Da. Ce suprafață prelucrezi cu el, adică însămânțezi la, să zicem, 12 ore de lucru? La 12 ore de lucru cred că putem merge liniștiți la 40 de hectare. Asta însemnând să lucreze unul care se află pe tractor fără să stea deloc. Eu cred că cel puțin 40 de hectare. Dacă mergem cu o viteză de 10 km pe oră, la 4 metri ai un spor de 4 hectare pe oră, ceea ce mi se pare enorm. Marele avantaj la această semănătoare, repet, având 4 buncăre și având buncăre foarte mari, alimentarea este foarte rară. Adică nu pierdem mult timp Nu pierdem mult timp. În primul rând puteți vedea, astea sunt secțiile pe care le avem noi la Floarea Soarelui și Porumb, cutiuțele astea. Noi alimentăm buncărul mare de sus, odată, cred că la
2 zile, 3 la zile. 2-3 zile și cam ăsta e efortul pe care îl depunem noi la câmp. Îngrășămintele la fel, băgăm cel puțin 2 tone de îngrășământ solid și iarăși uite că mi-am amintit acum un lucru foarte important, că vorbeam de economie și de profitul care rămâne în buzunar fermierului. De când avem semănătoarea, deja am reușit să scădem substanțial cantitatea de îngrășământ aplicată, pentru că o aplicăm localizat și dacă ții minte bine, când ați venit prima oară, am vrut să mergem undeva la 200 de kilograme pe rând, 250. Ați insistat în direcția opusă și iată că încă o dată mi-ați dovedit că aveți dreptate. Și aici bravo vouă că veniți în sprijinul fermierilor cu sfaturi utile și că sunteți tot timpul lângă noi. Adică pentru mine contează enorm să lucrez cu o firmă care îmi răspunde inclusiv duminica la telefoane, pentru că fermierul lucrează inclusiv duminica și nu-mi permit, cum ar fi și astăzi, și nu-mi permit să am niciun fel de timp mort. Pentru că, uite, astăzi suntem la cultura a doua de însămânțare Floarea Soarelui și o zi întârziere contează enorm. Acum mai dă-ne informații din ferma ta, înainte să apară emzuri în ferma ta. Ce perioadă îți luați pentru însămânțarea unui hectar? Vorbim de tehnologia care o practicați. Mi-este atât de greu să fac un calcul și doar informativ. Aș vrea să uit așa de mult acele perioade. Haideți să ne raportăm, spre exemplu, la cultura de porumb, de ce nu? Da. Începeam arăturile, în toamnă. După aceea ori dădeam o mână de disc imediat, depinde ce fel de umiditate aveam în sol. Ori așteptam perioada imediat după iernare, perioada de februarie-martie. Începeam să dăm o mână de disc, vedeam că n-am făcut treabă suficient de bună, poate mai dădeam încă o mână de disc. După aceea mână de disc, oricum trebuia să finisăm 4 germinativ și veneam cu încă o mână de combinator. Deja din experiența ultimilor 6-7 ani de zile, în perioada de însămânțare este o secetă extremă, deja e căldură foarte mare, iernile sunt din ce în ce mai secetoase. Și atunci aveam o mare problemă inclusiv la însămânțare. După ce veneam cu combinatorul, observam că suntem cu apa la limită, ne grăbeam să semănăm și trebuia să mergem cu sămânța atât de adânc pentru a avea un start cât de cât ok. Au fost cazuri extreme în care am băgat semănătoarea cât de adânc a putut să meargă. Am făcut însămânțare inclusiv la 10 cm. Nu pot să zic că am avut rezultate neapărat rele, dar era un stres continuu. Aveai stresul ăsta că nu-ți pleacă cultura, că nu va fi ok, că iată la emzuri trece toată perioada de iarnă, tu nu te atingi de sol, cred că mai bine de 6 luni de zile, după aia vii direct la semănat, ai toată apa acolo, ai tot ce trebuie acolo și dai bătaie la treabă. Adică toate lucrările adunate undeva la 2 ore pe hectar? Cu arătură, cu 2 discuri, o oră. Ar putea merge spre 2. Și tu acum cu discul Rezult faci un hectar în 5 minute? Că ai o viteză destul de bună de deplasare, adică 5 minute e mult. Zicem 5 minute. E mult, dar haide și să mai ai 5 minute. 15 minute la semănătoare pe hectar. Da. Adică ți-ai scurtat cel puțin de 4 ori perioada petrecută în câmp. Eu zic că este un avantaj extrem. Hai să vorbim și de costuri. Cât consumăm noi cu discul Rezult la hectar? Voi, înainte să achiziționez discul Rezult, mi-a spus că va fi undeva o medie de 3-4 litri. Da. Sincer să vă spun, am avut marea surpriză să ajungem la 1,2 litru în ultimele 3 zile de când îl folosim. Deci ne-am dus la jumătate din... E o veste bună pentru noi? E o veste îmbucurătoare inclusiv pentru mine. Corect. Cu toate că 4 litri, să fim serioși, este o nimica toată, dar prefer 2. Dacă se poate. Dacă merge 2. Este foarte bine. Okay. Da. Cam
Cam atât. Aș putea să vă vorbesc inclusiv de costuri. Foarte multă lume este speriată când se îndreaptă către o astfel de tehnologie, pentru că știe toată lumea că trecerea asta nu e chiar atât de ieftină și vede doar prețul de achiziție al semănătorii, care este relativ mare. Dar dacă împărțiți suprafața dumneavoastră la cât costă semănătoarea și o mai împărțiți pe 5 ani, luați cu o finanțare, că probabil așa ia toată lumea, o să vedeți că ajungeți undeva la 50 de euro pe hectar. Eu cred că pentru a avea scula asta care ușurează atât de mult munca, nu este o sumă foarte mare. Și iarăși gândiți-vă că eu sunt în plin proces de vindere a tot ceea ce înseamnă utilaje agricole din curte. Vindem pluguri, vindem combinatoare, vindem discuri. Deci putem lăsa și numărul în descriere dacă cineva e interesat. Da, mai nou vindem și tractoare foarte bine întreținute. La ora actuală mai avem nevoie doar de un tractor să facem tot ce facem. Da, eu zic să nu fiți atât de speriați și să îmbrățișați noile tehnologii, pentru că altfel nu știu cum am putea să mergem înainte. Eu sunt într-o zonă care nu este chiar atât de calamitată, dar sunt alte zone în țară. Tu știi mai bine mult că te plimbi peste tot la prestări servicii în țară și știi foarte bine, cel puțin zona Moldovei se confruntă cu o secetă extremă de ani de zile. Acum mai zine și de costul din sămânțat un hectar cu emzuri. Am vorbit de rezult, 2 litri, zine și la asta. Da, la asemănătoare avem un consum între 10 și 15 litri. Eu mă duc undeva la 15-18 litri de consum de combustibil în momentul de față. Treaba asta se întâmplă pentru că este abia primul an când folosesc emzurii. Garantat consumul de combustibil va scădea treptat în momentul în care vom reuși să spargem teren vertical, cum va arăta și Ionuț mai devreme. Probabil, eu sper în maxim 3 ani de zile să scădem cel puțin încă 20-30% consumul de combustibil. Și iarăși eu cred că am un consum de combustibil relativ mare față de ce mi-ați povestit voi, pentru că am tractorul un pic subdimensionat. Am discutat o grămadă și pe tema respectivă. Puțin mai mic decât ar fi necesar. Puțin mai mic, dar uite că ne facem treaba. Litrii aia, 2 litri îi salvăm la rezult. Da. I-am băgat în partea cealaltă. Ce părere mai ai despre emisiile de carbon? Da, că uite, toți suntem pe tema mulțumesc asta. mult de întrebare. Eu sunt un om care iubește natura, care iubește agricultura și care vrea să lase ceva mai departe generațiilor care urmează. Și trebuie să ne uităm și la amprenta de carbon. De când folosim emzurii, carbonul ăla rămâne în sol, nu eliberăm atât de mult carbon și în viitorul apropiat am avut discuții și pe tema asta cu voi. Vom începe să producem certificate de carbon pe care le vom vinde mai departe, tocmai prin stocarea carbonului în sol. Asta era întrebarea. Etichetele astea de carbon o să fie un avantaj pentru ferma ta? Absolut. Deci, practic, aceste etichete de carbon le obții în momentul în care aplici tehnologii minim invazive ale solului. Corect. Aici se încadrează foarte bine emzurii și rezult. Carbonul va fi măsurat, ce cantitate de carbon vom reuși să stocăm în sol, iar la sfârșitul anului agricol vom primi o sumă de bani în funcție de cât carbon am reușit să stocăm în sol, în funcție de câte tone am reușit să stocăm în sol, undeva la 80 euro per tonă stocat în sol. Deci o să aplici pentru carbon. Absolut. O să fie un plus pentru ferma ta. N-am cum să nu aplic. Ar fi și păcat când îmbrățișez Când deții așa tehnologie. noua tehnologie de la emzurii. Și da, o să fie ca o mică subvenție care vine în plus pentru fermieri. Eu zic că 50, 70, 90, depinde cât carbon reușim să stocăm, vom vedea începând de anul ăsta. Nu e o sumă chiar de neglijat, mai ales la o suprafață însemnată cum lucrăm noi. Și iată că ușor, ușor, din ce vă tot povestesc, de la costul ăla mare pe care îl vedeam la semănătoare,
recuperăm pe o parte cu certificatele de carbon, recuperăm pe altă parte cu utilajele pe care le vindem. Deja am vândut destul de multe și o să vedem că schimbarea tehnologiei n-a fost chiar atât de scumpă și ne-a adus doar beneficii. Ca să nu mai spun, acum că stau să mă gândesc mai bine, dacă e să facem un calcul foarte precis, semănătoarea se plătește singură din diferența de combustibil economisită. Da. Gândiți-vă și voi să economisești 60-70 de litri de motorină la hectar. Eu zic că sunt ceva bănuți. Sperăm până la finalul anului să vedem doar emzuri în curte. Eu sper din tot sufletul mai devreme să vedem doar emzuri în curte. Mie îmi pare rău că s-a învârtit rotița atât de greu, dar acum o spun pentru cei care se uită la noi și care poate că n-au trecut prin clipe grele cum am trecut eu, să înceapă să se uite spre alte tehnologii, spre tehnologia emzurii mai ales, pentru că o să vedeți că și dacă ai 5 ani excepționali, să vină un an cum am avut noi în anul 2020 este foarte bun. Cu asta am cam terminat. Am înțeles că ai băgat la recoltat, la acția prestată de noi. Ne poți duce să ne arăți? Da. Următoarea oprire acolo este. Deja alți fermieri au intrat la recoltat de rapiță. Media zonei este undeva între 2 tone jumate și 3 tone jumate. Noi abia ieri am reușit să intrăm la rapița semănată cu emzurii. A fost un pic mai viguroasă. Deci încă nu știm producția per hectar. Producția pe hectar am făcut o estimare și sper să ne apropiem fără probleme de 4 tone. Gândiți-vă că astea 4 tone de care vă vorbesc eu s-au făcut cu economie de combustibil, cu economie de îngrășământ și în rest cam toate erbicidările sau lucrările pe care le facem și noi. Adică o să avem un profit mai mare în buzunar la sfârșitul anului. O să avem un profit mai mare, mult mai mare.